Salut, 13 aprilie 2011. Reamintim din nou ce suflete minunate sunteți și admirăm dăruirea voastră de a trece încercările care au fost puse înaintea voastră. Fiind separați de sinele vostru suprem prin vălul uitării, voi încă ați găsit lumina interioară și ați urmărit să vă regăsiți calea către trezirea deplină a conștiinței. Aceasta v-a permis să faceți un pas imens înainte și să vă pregătiți pentru ascensiune. Odată cu aceasta vine și abilitatea de a discerne cu privire la informații. Voi veți fi capabili să discerneți adevărul cu privire la mesajele mai dubioase ori dezinformarea clară. Luați ceea ce rezonează cu voi și dacă găsiți informație autentică, puteți fi siguri că o veți mai întâlni. În realitate, voi deja aveți întregul spectru de informații în voi înșivă. Aceasta înseamnă să lăsați deoparte credințele în care ați fost crescuți, pentru a permite adevărului să fie înțeles. Chiar mai bine, începeți propria voastră căutare a adevărului cu o pagină complet albă. În acest fel, ghizii voștri pot avea acces la voi și vă pot îndruma în direcția corectă. Fiți siguri că pentru fiecare suflet, multe ființe înalte lucrează pentru a-l ilumina. Viața nu trebuie să fie complicată, însă oamenii au devenit egotici și adesea s-au concentrat doar asupra propriei persoane. Voi nu puteți avansa în această manieră, fără apariția multor bătălii, care conduc la confruntări, relațiile pașnice fiind greu de stabilit. Problema este că fiecare dorește să îl controleze pe celălalt, iar aceasta este o rețetă pentru disensiuni. Atunci când ați atins o treaptă în care să îi tratați pe ceilalți ca pe egalii voștri, în care să găsiți iubire în sufletele voastre pentru ei, veți putea gestiona asemenea situații cu răbdare, calm și înțelegere. Ia timp să rezistați asalturilor verbale și tentativelor de a vă controla, dar este cu putință să le lăsați să vă treacă pe deasupra capetelor, fără a avea orice fel de reacție emoțională negativă. În timp voi veți ajunge să nu întâmpinați nicio problemă în a atinge o asemenea stare de calm, și aceasta merge mână în mână cu a-i trata pe toți cu iubire necondiționată. La început totuși, voi trebuie să învățați să vă controlați emoțiile și să recunoașteți că nu trebuie să amenințați pentru a vă impune punctul de vedere. Oamenii, în mod uzual, acționează prima dată și apoi își pun întrebări, gândesc, fiind adesea prea târziu pentru a mai putea evita consecințele. Dragilor, noi știm că nouă ne este ușor să discutăm de asemenea subiecte cum ar fi autocontrolul, însă aceasta este o fază pe care voi o veți atinge pe măsură ce nivelele conștiinței voastre se vor eleva. Cu cât mai multă lumină absorbiți, cu atât mai calm veți deveni și însă și prezența voastră va aduce pace celor din jurul vostru. Imaginați-vă ce energie frumoasă și înălțătoare este emanată atunci când mai multe suflete cu aceeași stare se întâlnesc. Unii dintre voi ați experimentat aceasta și cunoașteți cât de puternică această energie poate să fie. Pe măsură ce multe grupuri cresc ca și număr peste tot în lume, ele sunt legate unele de celelalte până ce o rețea de lumină este formată. Cu creșterea cantității de energie ce este trimisă spre pământ, ea se expansionează exponențial și ridică rapid vibrația. Aceasta înseamnă că deja vă aflați cu un picior în dimensiunea a patra și lăsați dimensiunile joase în urmă. Dacă vă concentrați asupra ascensiunii, nu veți fi avut nici o altă asemenea oportunitate de aur să faceți aceasta. Cu greu veți găsi chiar și un singur mesaj despre ascensiune care să nu menționeze iubirea și lumina, și aceasta deoarece ele sunt esențiale pentru succesul și abilitatea voastră de a reveni în planurile mai înalte. Fiecare suflet este al luminii, cu toate că acesta este îngenunchiat și are potențialul de a se exprima ca o mareață ființă de iubire și lumină. Atunci când priviți o altă persoană, uitați-vă dincolo de eul ei fizic și conștientizați că, asemeni oricărui alt suflet, ea conține o scânteie divină.
Voi sunteți legați între voi și este adevărat că ceea ce faceți unuia, faceți tuturor celorlalți. Colectiv sunteți responsabili pentru unde vă aflați astăzi. De-a lungul multor vieți, voi ați vizualizat viitorul vostru și ați creat calea către el. A depins de voi indiferent că a fost greu ori ușor, însă omul a fost în ultimele vremuri complet cuprins de energiile întunecate și aproape a pierdut legătura cu lumina. Din fericire, această legătură nu poate fi niciodată complet distrusă și ea s-a ridicat din întuneric, pentru a arăta încă o dată calea. Acum ea a devenit forța majoritară pe această planetă și înlătură rapid energiile joase, ce nu pot exista simultan alături de o asemenea forță. După cum vedeți acum foarte clar, schimbările se accelerează și uneori ele creează haos, însă acesta va fi de scurtă durată. Noi, cei din Federația Galactică, facem ceea ce putem pentru a aduce o încheiere pașnică în Orientul Mijlociu, însă energiile întunecate au fost atât de ancorate în acea zonă, aceasta nu este o muncă ușoară nici măcar pentru noi. Noi nu ne putem impune asupra oamenilor, însă lucrăm pentru a aduce pace și stabilitate situației. Dacă am fi invitați să participăm, aceea ar fi fost desigur altfel. Totuși este în multe direcții cu mult mai bine dacă voi sunteți văzuți ca depășind singur problemele proprii. Totuși, noi răspundem de asemenea Dumnezeului acestui univers și purtăm poruncile lui Dumnezeu în ceea ce vă primește. Dumnezeu v-a dat liber arbitru și nu va interfera cu deciziile voastre, decât dacă efectele merg dincolo de pământ, afectând alte planete și forme de viață. Încheierea acestui ciclu al dualității și ascensiunea au loc deoarece Dumnezeu a decretat că este timpul pentru ca acest ciclu să se încheie și că următoarea fază în evoluția voastră ar trebui să înceapă. Noi facem prin urmare, asemenea vouă, parte dintr-un plan măreț, ce se extinde la scara întregului univers, în care fiecare planetă este implicată. Totul se înalță în vibrațiile mai înalte și este un eveniment magnific și chiar o ocazie de mari sărbătoriri. Și voi de asemenea vă veți bucura de ea și micul vostru pământ va fi un punct asupra căruia se va focaliza multă atenție, voi fiind bine cunoscuți pentru reușitele voastre minunate pe care le-ați avut în răstimpul în care v-ați aflat pe el. Voi ați putut fi în carantină, însă dezvoltarea și succesul vostru în a depăși forțele întunecate este cunoscută în mod general. Odată ce avem permisiunea de a ateriza în mod deschis pe pământ, voi veți ajunge să vedeți reprezentanții multor tipuri de civilizații. Multe vor fi umanoide, însă mai sunt și altele care sunt chiar diferite, toate avându-și originea în sursa a tot ceea ce este. Sunt Salusa din Sirius și asemenea tovarășilor mei de călătorie suntem emoționați că suntem atât de aproape de voi. Da, pot să mai fie încă multe luni până vom avea permisiunea de a face un zbor de recunoaștere în masă, însă contactul cu voi a avut loc de mulți ani și va deveni mai deschis în viitorul imediat.